Hai să luăm chat. Ce faceți? Eu m-am gândit să fac acest scurt video. Încă cred că e o pauză de la stream de câteva zile. Sunt foarte obosit. Nu mai am puterea să fac stream. Și pe lângă oboseala se adună și toate frustrările astea ale mele psihice pe care le am din cauza faptului că am investit foarte mult în YouTube-ul ăsta, adică 4 luni cred că deja sunt și pe lângă bani, timp, oboseală și nu știu, efectiv simt că nu sunt răsplătit, știi? Dar în același timp țin să vă mulțumesc persoanelor care intrați la mine pe canal, care vă uitați la mine când mă joc, care intrați să dați like. Nu știu, tot ce-mi doream acolo era o comunitate pe care să mi-o fac pe baza CS-ului și să rămâneți, nu știu, de la început până la finalul live-ului, să discutăm, să discutați între voi, nu știu, asta era în capul meu. În capul meu când am apucat de treaba asta era că, mamă frate, să vezi ce comunitate, chiar dacă o să am o comunitate mică, să vezi ce comunitate îmi fac, frate. O să am oameni care o să stea pe live, o să discutăm, o să râdem, facem trincă. Dar pare nu e așa. Dar în perioada asta, nu știu, azi mâine probabil iau pauză. Mă gândesc foarte bine la ceea ce am de făcut și ceea ce trebuie să fac. Și nu știu, dacă aveți voi o idee, puteți să lăsați un comentariu în chat, așa că în chat, în descrierea videoclipului, dacă nerăbdător să văd ce spuneți. Abia aștept să văd, așa că vă pup, vă iubesc și mersi încă o dată celor care mă susține și celor care rămas aici indiferent de ce am făcut și n-am făcut. V-am pupat și să aveți o seară cât mai frumoasă.